Bun venit și bine v-am regăsit la un nou episod din Plants Zombies 2. Mi-a făcut ceva plantisul. O să ies și intru iarăși. Opa! Pe Minecraft am uitat. Și... ați văzut videoclipul anterior cât de greu a fost să termin nivelul ăla. Foarte greu. Și... e foarte șmecher Plants Zombies 2. Dar cuvinte, cine l-a inventat ia foarte bine. Îi dau nota 10. Plants Zombies 2 e șmecher. Deci, de ferat zombie și de 10 secunde. Da, acum am înțeles. Nu trebuie să treacă de florile astea. Și trebuie să fac 8 kill-uri. Hai să te prind eu cum mănânci. Hai să te văd. Vine altul acolo. Și bine că n-am nivelul ăla cu... ca să fac 3000 sau 2000 sau 1000 și ceva. Soare. E foarte enervant. Foarte enervant. Știți cât de enervant e? Mai enervant decât... nu mai știu. E mai enervant decât verișoara mea cu gura aia. A ei. Hai că am făcut că... Opa, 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 opa. Opa. Pac. Pic. Dacă nu știu ce face aia, îl împinge în spate sau îl blochează pentru câteva secunde. Pompierul, uite, i-a zburat capul, i-a rămas pe uscat și corpul i-a intrat în apă. Roșu. Uite, era blocat câteva secunde. L-am dus în spate. A blocat puțin. Așa facem. Haide, încă de soare. Încă un soare ca să pun aici. Unde vine gânetul ăla. Așa, da, da. Ce? Ce? Ai. Fuck. Fuck. Fucking god. Fucking. What the fuck? What the fuck? Ce? N-am pus repeaterul, am pus asta. What the fuck? Se pune singur. What the fuck? N-am observat. Haideți, bă, că sunt pregătit acum. Știu pe unde veniți. Gata. Gata, știu, nene, gata. Gata, știu pe unde veniți. Îți pun aici un putin pe main. Să te piși pe tine. Da, m-a chinuit o grămadă la astea. Va bubuie și n-are ce să facă. Și acum te-ai mutat. Unde ești? Unde s-a dus în 10 secunde? Eu 10 secunde a durat. A durat mai puțin. Căpușorul meu... N-am fost atent și de asta. N-am fost atent. Trebuie să pun aici. Așa. Așa, să mai văd. Aoleu. Ah, fucking god. Fuck. Fuck. Să mă speriat. Credeam gata, mort. Așteptam pe mica eu.
Larva iubirea ui. Dacă vă întrebați de ce mai vorbesc așa, am televizorul aprins și mi-e 10 ani. Și să nu vă întrebați de ce vorbesc, de ce așa. Să știți. Să vedem, câștigăm. Hai că aproape îi steagul ăla. Aerit. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. 2 zile. Hai, le-am mâncat voi pe alea. Până când termin aici. Le-am mâncat voi pe alea. Așa. Aoleu, aproape l-am mâncat aia. Trebuie să repar. Omoară-o. Așa. Oh my god, câte vin. Oh my god. Oh my god, am luat ceva. Oh fuck. Oh fuck. Nu-s mort. Nu-s mort. Yeah. Brau. Oh, îmi poate pică. Că salvat. Bine. Salvate. Tu, ura. Trebuie să vă placă seria asta. Fac. Vreau să termin seria de 11 de porumburi. Jurnal, lucruri care îmi plac. Aoleu. Wow, ce frumos! Așa. Mai bem puțin și terminăm. Oh fuck. Oh my fucking god. Nu eram pregătit pentru astea. Să vezi bătaia ce mi-au eu de la ăștia. Vine și ăla cu unul. Să vezi bătaie. Ce mi-au de la ăștia. Mă dau pe asta afară și pun pe asta. Pe asta. Și pe care? Ăsta. Ce să... Oh my god. Nu o să mă descurcă loculețul ăsta. Oh my god, fucking. Nu-mi place. Că trebuie să apăr alea. Nici nu era mai în spate. Nu pot să le depun pâinice în față. Omoară ăla așa. Nu lăsa să intre în cârnățel. Hai. Haide, încă 2 soare. Băi. Te distrug. Te pun aici. Păi, distrugul. Oh my god. Vine țiganul ăla, smor. Smorti. Omoară-l. Așa, da. Iup. Fă siesta. Fă siesta odată. Nu mai sta și... Fă, și faci siesta. Dă-i! What the fuck, ce prost. Oh my god, pierd. Ești al dracu să fii. A pierdut, mai bine. Yes. Nu-s bun chestii de-astea, să apăr astea. Și gata și cu episodul ăsta. Pa! La revedere!